Bun, deci eu din episodul. Da, am închis greșeala episodul. Mama, ia Am greșeală. Am închis greșeala, nu știu. Am fost puțin, aveam nevoie. uite-te la câte. Da. Teleportez aici. Teleportez. Teleportez. Lasă. Las că teleportez, să nu bate de Pe telefoanele astea, mă. teleport. Gheorghe Tren. Marius Nebunu. Teleport la mine, bă, ce faci? Îl știi pe Marius Nebunu? Bă, îl știi pe Marius Nebunu? Știu. Nu știi? Ha? Bun, deci mergem acasă, pe aici. Pe aici. Bă, nu știu, trebuie să ne teleportăm altundeva. Bă, dar Vino, mă, face, nu știi? nu știu, E un bă. zombie aici. Bă, am eu sabie. Bă, deci, guys, închidem greșeala episodul. Da. Zi-mă, am 3 Haideți. jumate. Da. Haide, zi. Unde e casa aia? Da, basta. Plecăm. Unde e casa? What the... Trebuie să nu fie pierdut. Păi mai departe este. Aici. Deci. Aici este. Las că aproape niște mâncare. Ai lemne? Spațiu. Lemne? Auzi, ia ăstea și să vreau să le bag eu în ce. Bagă tot ce ai la tine în chest, repede. O, scuze. Am o viață, să mor eu. Deci aveți și mâncarea, nu? Dă mâncare, repede, ceva pâine. Am... Uite, iați care aveam. Să mor copii. Iați, asta să erau ale tale. Să mor copii. Asta era... Tot ce ai în afară de sabie. Tot de ce tot? Tot am mâncare, tot. Ca să nu mă ajut să plec. O să faci 100%. Stai să fac viață. Așa, sabie. Fă repede. Ia sabie! Fă repede o ușă, fă repede o ușă. Ia sabie din lemn. N-am lemn. Las că Ce? scaut eu. Hai să dormim ca să facă zi. Hai mai repede. Sau nu dormi, că dau eu. Nu dormi ca să facă sunt lingeri și... Gata. Bă, Bă, ce se întâmplă? vrei să teleportez? Gata. Vino. Hai să... Topor ai? N-ai, da? Da. Vino cu așa. Băi, s-a încălzit mâncarea asta, mâncat? Și aici cam... Ciorbă? Aici trebuie Da. să fie numări, nu știu. Mănânci Toți. ciorbă? Da, nu mănânc. Dar aici trebuie să facem ceva. Nu vreau. Fără cărniță, numai ciorbă. Nu puțin pauză. Ai pus pauză la videoclip? Nu. Pune pauză. O, trebuie să iau o mică pauză. Bun, deci am revenit. Da, vrei haină? A uitat să-ți dau haina. Ia-ți de aici. Ia-ți haina. Că aveai haină. Bun, deci cât a fost episodul pentru azi și o să ne întâlnim mâine. Pa, pa! Mâine. Pa, pa! Da. Pa! Sunt Alfred Show și nu uitați să vă abonați și să dați like. Bun, pa, pa!